Fără ocolișuri, fără menajamente. Cutia Pandorei, o emisiune în care spunem lucrurilor pe nume. Bun regăsit la Cutia Pandorei! Sunt Corina Stoicescu, iar în ediția de astăzi voi aduce în discuție o temă esențială pentru stabilitate, pentru o viață liniștită, o temă care la prima vedere poate părea destinată domnilor, dar este relevantă mai ales acum și pentru noi doamnele. Piața imobiliară din Marea Britanie pe fond de pandemie, de recesiune și de Brexit. Cum să nu fim păcălite sau ce drepturi pe care le avem legal trebuie să le și cunoaștem. Este un subiect despre care și noi femeile este bine să avem informații cât mai multe și cât mai actuale, să fim cu garda sus, mai ales că aceste informații vor veni tot din partea unei doamne extrem de bine pregătită care cunoaște piața din Marea Britanie. Invitata mea are peste 11 ani de experiență în real estate în Regatul Unit, cu primii ani începuți pe piața din România. A absolvit facultatea de drept și s-a specializat cu un MBA absolvit la Londra. De mai mulți ani lucrează la una dintre cele mai importante agenții imobiliare din capitala Marii Britanii, în prezent fiind Senior Property Manager. Rodica Șovar, bine ai venit la Cutia Pandorei! Îți mulțumesc că ai acceptat să ne dezvălui informații în calitate de specialist pe piața imobiliară britanică. Bine te-am găsit, Corina! Mulțumesc foarte mult pentru invitație și sper să oferim ascultătorilor tăi informațiile de care aveau nevoie. Rodica, spune-mi, te rog, cum a afectat pandemia piața imobiliară din Marea Britanie pe fondul, cum am spus la început, al recesiunii în care ne aflăm și pe fondul Brexitului, care se va întâmpla peste doar câteva luni? Ce facem? Mai bine închiriem o barcă și locuim pe Tamisa? Da, hai să ne cumpărăm o barcă dacă putem trăi limitat. Sigur că da, în acest moment barca pe Tamisa este cel mai ieftin mod de a trăi în Londra, iar apusul este superb, bineînțeles. Piața imobiliară, da, a fost și ea afectată ca orice altă industrie, însă în proporții mult mai mici. Prețurile caselor au scăzut foarte puțin în zona urbană, cu aproximativ 2-3%, aș spune, iar în zona rurală până la 10-20%. Pe de altă parte, în zona de lettings, de închirieri, prețurile nu au scăzut. Sunt stabile în oraș, mai ales pentru că acum angajații sunt încurajați să lucreze de acasă și au nevoie de această stabilitate. Am trăit o vară extrem de aglomerată în piața imobiliară londoneză, cu foarte multe vizionări, foarte multe relocări și asta dovedește încă o dată că piața imobiliară de aici este foarte stabilă și puternică în comparație cu restul Marii Britanii, unde am înțeles că agențiile imobiliare locale au suferit pierderi majore pentru afacerile lor. Un fapt foarte puțin mediatizat, datorită impactului negativ pe care poate să-l aibă, ar fi noul set de reguli impuse de guvern cu privire la protejarea chiriașilor pe perioada pandemiei. Aceste reguli sunt foarte stricte și au început în martie, cu extinderea perioadei de notificare pe care trebuie să o dea proprietarii pentru a termina contractul de închiriere de la 2 luni la 3 luni, iar în prezent aceasta este de 6 luni, fiind coroborată și cu perioada iernii. Este o măsură care aduce stabilitate și siguranță atât pentru chiriaș cât și pentru proprietar, dar reversul medaliei este îngreunarea procesului de evacuare în cazul unui chiriaș răuplatnic. Tribunalele au amânat cauzele și sunt foarte aglomerate în prezent, astfel încât deciziile curților pentru obținerea posesiei de către proprietari întârzie și întregul proces a extins de la aproximativ 6 luni cât era în trecut până la 18 luni în momentul de față. Cât despre iminentul Brexit, mai avem de așteptat până să vedem care este adevăratul impact asupra pieței imobiliare. Mari investitori ai pieței imobiliare britanice nu vin din zona europeană, ci mai mult din Asia și Orientul Mijlociu, aș spune. Pentru că ne aflăm la Cutia Pandorei și este o emisiune în special pentru femei, voi face referire mai ales la doamne. Să presupunem că cineva trebuie să se mute în această perioadă și accesează site-uri pe care sunt postate anunțuri imobiliare. La ce să fie atente doamnele pentru a nu fi înșelate și de ce merită să ia în considerare și o agenție?
Mă bucur foarte mult că ai adresat această întrebare. În primul rând, aș vrea să spun doamnelor și domnișoarelor care sunt mame singure și că trebuie să știe de ce fel de ajutor beneficiază din partea guvernului britanic. Ele trebuie să meargă la autoritatea locală, la councilul de care aparțin și fiecare caz în parte va fi evaluat, după care vor primi îndrumare și ajutor de la guvern. Sper ca acest sfat să le ajute pe cele aflate în această situație. Revenind la întrebarea ta, primul lucru pe care trebuie să-l rețină un aplicant în căutare de proprietăți este că nimeni nu cere bani în avans pentru vizionări și că legea interzice onorariile plătite de chiriași. Depozitul cerut de agenție sau proprietar după vizionare, și aș vrea să subliniem acest lucru, în cazul în care aplicantul dorește să depună o ofertă, este echivalentul la o săptămână de chirie, nici mai mult, nici mai puțin. Sunt argumente pro și contra pentru agenți, dar și pentru proprietari. Însă, în cele din urmă, agentul imobiliar răspunde în fața autorităților, deoarece este calificat și autorizat pentru a-și practica business-ul, pe când proprietarul persoană fizică poate spune că nu a știut ce infracțiune comite, că nu a vrut să inducă în eroare chiriașul, dar nici el nu cunoaște legea și este foarte, foarte greu să dovedim în instanță rea credința proprietarilor persoane fizice. Eu v-aș ruga să alegeți un agent verificat, citiți despre ei online înainte de a semna orice fel de convenție. Toți agenții au cunoscutele Google Reviews reale de la clienți care sunt extrem de utile și doar la un click distanță, nu? Rodica, tot mai mulți oameni lucrează de acasă și se vehicula că încep să fie mai căutate zonele din afara orașelor în defavoarea zonelor centrale. Unii chiriași chiar au rămas fără serviciu, din păcate, alții au orele reduse, în timp ce o altă parte a chiriașilor care nu sunt englezi se mută înapoi în țările lor. În aceste condiții, au scăzut prețurile la chirii și la vânzarea caselor? Eu zic că în Londra este loc pentru toată lumea. În momentul de față, guvernul încearcă să încurajeze cât mai mulți tineri să intre în rândul proprietarilor și a eliminat plata taxei de timbru pentru orice tranzacție de până la 500.000 de lire. Chiar dacă prețul tranzacției depășește pragul menționat mai devreme, taxa de timbru se va plăti numai pentru restul de preț. Astfel, prețurile caselor nu au scăzut și mulți proprietari încearcă să profite de situație și au pus proprietățile pe piață. Spre exemplu, aș vrea să oferim ascultătorilor niște cifre concrete. Dacă proprietatea costă 300.000 de lire la achiziție și este achiziționată de o persoană care dorește să se mute dintr-o fostă proprietate achiziționată anterior, face o economie de 5.000 de lire la tranzacție. Pentru o persoană care cumpără pentru prima dată o proprietate de 300.000 de lire, nu salvează nimic, însă la 400.000 de lire salvează 5.000 de lire. Am observat în această vară o tranziție mult mai mare decât anul trecut a familiilor care merg înspre suburbii, însă studenți, tineri angajați caută locații cât mai centrale sau apropiate de mijlocul de transport în comun, deoarece vor să evite costuri suplimentare cu o mașină. Cred că asta spune tot. O persoană, să presupunem că a închiriat direct de la proprietar cu acord semnat o cameră și persoana nu poate plăti imediat chiria pentru că a rămas fără serviciu. Ce opțiuni legale există? Proprietarii sunt sfătuiți să achiziționeze contracte de asigurare pentru astfel de situații. Legislația îi sfătuiește să fie flexibili, să negocieze un plan de plată cu chiriașul și dacă banii de chirie acopereau plata unei ipoteci, asiguratorul va face plățile în conformitate cu planul de plată agreat de către proprietar și chiriaș. Este foarte important pentru proprietari să-și achiziționeze planuri de asigurare pentru contractele de închiriere. Poate că vor plăti un an, doi degeaba, dar la un moment dat va veni ziua în care va înțelege proprietarul cât de importantă este asigurarea. Personal aș face asigurarea obligatorie pentru case și chirii ca și pentru cea auto. Chiriașul își poate renegocia conform legii chiria în cazul în care i-a scăzut salariul din cauza recesiunii? Orice contract este negociabil.
Sigur, nu se va încuraja o astfel de practică, deoarece ar conduce la instabilitate financiară pentru creditori și proprietari. Dar reducerea chiriei sau amânarea plăților este la latitudinea proprietarului. Chiriașul trebuie să dovedească fie că a fost restructurat, fie că salariul este afectat și după ce proprietarul analizează situația și opțiunile cu asiguratorul și creditorul ipotecar, poate lua o decizie benefică ambelor părți. Nici proprietarul nu vrea o casă goală pe piață și nici chiriașul nu vrea să se mute în pandemie. Așadar, sunt ambii încurajați să găsească o soluție benefică tuturor celor implicați. Chiar îmi doresc să adresez această întrebare, pentru că tu ești specialist în piața imobiliară din Marea Britanie. Spune-mi, te rog, ți-ai cumpăra acum o proprietate sau ai aștepta perioada post-Brexit? Și de ce? Ce frumos sună, specialist în piața imobiliară din Marea Britanie. Da, mă simt flatată și am să-ți accept complimentul, chiar dacă mai am multe de învățat. Da, aș cumpăra proprietăți în Marea Britanie în fiecare zi, dar mai ales acum pentru a profita de lipsa taxei de timbru. Investiția în British Real Estate este foarte profitabilă și stabilă. Dacă ai cunoștințe minime în real estate și mai ales în property management, poți avea un profit frumușel dintr-o astfel de investiție. Eu v-aș recomanda să urmăriți emisiunea produsă de BBC, Homes Under the Hammer, Case la licitație, care vă oferă toate detaliile pieței imobiliare din Marea Britanie, precum și cum puteți obține un profit aici. Rodica, îți mulțumesc foarte mult pentru toate aceste informații. Îmi doresc ca fiecare dintre cei care ne-au ascultat să se bucure de ce au auzit, să rețină și să aplice ceea ce au aflat într-un mod constructiv în proiectele și dorințele pe care le au. Asta îmi doresc și eu, desigur, și oricând ai întrebări, te aștept cu drag, Corina. Mi-a făcut o deosebită plăcere. Pe invitata mea, Rodica Șovar, Senior Property Manager, o puteți găsi pe LinkedIn. Concluzia acestei emisiuni este că, deși piața imobiliară a fost afectată în acest an, este loc pentru toată lumea, iar Londra continuă să fie o piață stabilă și puternică. În același timp, noul set de reguli impus de guvernul britanic protejează chiriașii pe perioada pandemiei, cu extinderea notificării pentru terminarea contractului de închiriere de până la 6 luni. De asemenea, guvernul ajută mamele singure, ele putând beneficia de sprijin dacă își declară situația la councilul de care aparțin. Și nu în ultimul rând, tot guvernul încurajează cât mai mulți tineri să devină proprietari și a eliminat plata taxei de timbru pentru orice tranzacție de până la 500.000 de lire sterline. Cât despre Brexit, urmează să constatăm în timp adevăratul impact asupra pieței imobiliare, având în vedere că mari investitori vin în special din Asia și din Orientul Mijlociu, nu din zona europeană. Cam atât pentru astăzi. Eu vă mulțumesc pentru atenție și aștept recomandările voastre pe redacție@rondradio.com pentru emisiunea Cutia Pandorei. Mă găsiți și pe blogul esențătare.com sau pe Instagram Corina Stoicescu. Până data viitoare, toate cele bune, aveți grijă de voi!